Bine ați venit la Dimiliu Stars! Bine v-am găsit! Ce mai este nou la ansamblul dumneavoastră? Totul este nou, în sensul în care suntem gata pentru primii clienți. Ce înseamnă asta? Înseamnă că primul bloc este gata și vă așteptăm la vizionări. În ultima perioadă, câți clienți au venit la vizionări? Când îi așteptați, de fapt? Da, perioada de luna decembrie, să spunem așa, de anul trecut, a fost o perioadă bună. Au venit destul de mulți clienți, sunt undeva cam la 10 contracte deja semnate și ne bucurăm că proiectul nostru tânăr chiar prinde curaj, să spunem așa, pe piață. Cei interesați de o locuință aici, când pot veni să o vizioneze? Oricând. Oricând și vă pot povesti că nu vin doar să vadă un singur bloc. Avem aici un nou cartier. E un cartier tânăr. Chiar vrem să promovăm această idee de tot ce ține de startup. Vreau să-mi cumpăr o locuință. Cum fac? Ce costuri am? Ce pot să obțin de pe piață? Ce elemente tehnice am? Ok, unde locuiesc? Locuiesc într-un ansamblu mic, locuiesc într-un ansamblu mare, cât de bine e organizat. Ce facilități au aici? Facilități are, da. Pur și simplu găsim soluții pentru oricare dintre clienți, oricând ar veni, dimineața la prânz, seara, nu există o limită din punctul ăsta de vedere timp, și încercăm să oferim cele mai bune două camere pe care le avem în momentul de față scoase la vânzare. Cum ați descrie un apartament cu două camere din Dimiri West Towers? Foarte cochet. Apartamentele noastre de două camere sunt două la număr. De fapt, două modele. Modelul A și modelul B. Primul model are 51 de metri pătrați utili plus balcon de 7. Cel de-al doilea are 56 de metri pătrați utili plus balcon de 8. Simple, sunt semi-decomandate. Aproape identice, dar cu mici diferențe către, să spunem așa, partea de organizare a bucătăriei, care se orientează mai mult la modelul către living, iar cealaltă care este, să spunem așa, un pic separată și închisă față de restul camerelor. De ce au fost atrași clienții prima oară când au văzut acest ansamblu, apartamentele? Au fost atrași de un singur lucru până în momentul de față, că poate să-și aleagă fiecare tip de apartament pe fiecare direcție, nord, sud, est, vest, pentru că ele sunt distribuite practic pe nivel către toate punctele cardinale. În ce stadiu se află momentan lucrările? Când credeți că ar putea să se mute aici primul locatar? Undeva prin luna mai. De ce? Pentru că în momentul de față punem la punct tot ce înseamnă străzi, punem la punct tot ce înseamnă infrastructură, finalizăm tot ce înseamnă apartamente pe interior, în interiorul clădirii, bineînțeles. Asta în ideea în care noi oferim un apartament complet. Gresie, parchet, fans, obiect sanitare, tot ce ține de un confort minim, dar la un nivel mediu plus, ca și valoare. Iar de acolo, clientul se poate muta fără doar și poate, cum v-am spus, până la mai, pentru că vom fi gata. Cărui tip de client se adresează locuințele din Dimiri West Towers? Clienților tineri. În special celor care se încadrează la programul Prima Casă. De ce? Pentru că în momentul de față promovăm două camere, începând de la 55.000 plus TPA, sau 57.000 plus TVA. Bine, TVA-ul de 5% în funcție de cum se încadrează clientul. Dar avem și o garsonieră la 43.900 plus TVA, bineînțeles. Ce stil de viață promovează Dimiri West Towers? Tot ce ține de acest cartier, încercăm să aducem toate elementele a locui. E cam impropriu spus așa, elemente de a locui, dar vrem să avem un centru comercial în fața proiectului. Acest centru comercial va avea pe lângă un supermarket, va avea și alte activități de genul curățătorie, car wash,
minunată engleză, tot ce e nevoie pentru o mică piațetă, tot ce e nevoie pentru a cumpăra o farmacie, o bancă, încercăm să aducem confortul urban în zona, să spunem așa, pe lungirea Ghencea. Cât de cât suntem totuși foarte aproape de centură. Cum ați putea descrie zona în care se află ansamblul? O zonă deocamdată în dezvoltare. De ce spun asta? De ceva vreme se dorește lărgirea șoselei la două benzi pe sens. Se dorește un pod peste centură. Noi ne aflăm exact la începutul acestui pod. Tot ce înseamnă zona prelungirea Ghencea va deveni în curând, sper în cel mai curând, în sensul 3 ani, 2 ani, o zonă de interes. De ce? Pentru că, din câte știm, primăria deja a aprobat lucrările și, mă rog, planurile pentru începerea lucrărilor. Eu zic că pentru primul cartier mare de minim 11 blocuri, pentru că vom mai dezvolta încă 11 ulterior, e un plus. E un plus. Zona va crește. Dar deocamdată, ușor, ușor, pas cu pas. Cu ce alte informații puteți să veniți în sprijinul clienților? Foarte simplu. În momentul în care unul dintre clienții noștri își dorește o casă, un apartament, și ajunge la noi, la Dim River Towers, noi îi preluăm toate responsabilitățile. Ce înseamnă asta? Îl ajutăm să-și ia o linie de credit sau îl ajutăm să-și ia un credit. Prima casă, un credit ipotecar, imobiliar, în funcție de cum își dorește clientul. Prin partenerii noștri, bineînțeles. Îl ajutăm cu o locuință. Încercăm să găsim cea mai bună locuință în complexul nostru. Poate în momentul de față nu avem un 3 camere, dar putem recompartimenta de așa manieră încât să-și obțină locuința dorită. Plusul de valoare pe care îl aducem este că îl vom ajuta să-și amenajeze casa complet. Îi vom da sugestii, vom da recomandări, punem la dispoziție, să spunem așa, bugete și planuri pentru a înțelege că suntem alături pentru el de la bun început. Nu suntem aici să construim un bloc și după aia să plecăm. Suntem să mergem mai departe pe termen lung, de asta și îl numim un proiect tânăr. Să creștem împreună. Cam asta ar fi pe scurt ce primește în afară de detaliile tehnice, bineînțeles, ale clădirii. Ce materiale de construcții sunt folosite sau ce detalii vor să știe clienții în momentul în care vin la acest ansamblu? Legate de finisaje, de dotări? Cred că este o întrebare generală. Nu neapărat că cine ajunge la acest ansamblu întreabă de finisaje. Oricine își dorește să locuiască într-un apartament solid, din toate punctele de vedere. De exemplu, ce folosim noi la Dim River Towers este numai beton, este cărămidă, mă rog, un alt element este cărămida Proterm de 30 de centimetri sau 25. Folosim direct tencoială peste această cărămidă, da, tencoială uscată, cu lavabilă, bineînțeles, și așa mai departe. Încercăm să punem la dispoziția clientului detalii tehnice care să spunem așa, să-l pună în situația în care să spună, ok, e o casă solidă, nu am construit doar din gips carton sau nu am construit pentru un bloc care la primul cutremur cade. În final, ce mesaj ați dori să transmiteți vizitatorilor de pe portalul nostru? Vrem să ne cunoaștem. Să ne cunoașteți, să vă cunoaștem și să vă oferim cea mai bună experiență de viață de acum încolo la Dim River Towers. Mulțumim și mult succes! Mulțumim! Să rămână!